Unul dintre personajele despre care vreau să vă vorbesc la curs este chiar Muma Pădurii. Numai că o să vreau să vă vorbesc la curs din perspectiva pe care eu o să încerc să o dezbatem împreună, referitoare la relația oamenilor cu pădurea. Pentru că povestea și personajul, printre altele, transmit un mesaj, o viziune asupra lumii, dintr-un trecut, dar care poate, nu știu cum să zic, să aibă învățăminte sau să aibă relevanță și pentru anul 2024 și pentru perioada în care noi ne temem că dispar pădurile și le tăiem și le mai împădurim, dar oricum am intervenit foarte tare în ele și acum jinduim după pădure. Într-o vreme oamenii nu jinduiau după pădure, ci dimpotrivă erau într-un soi de competiție pentru teritoriu. În sensul ăsta, Muma Pădurii este, da, și aia care vine cu o falcă în cer și cu un an pământ în basme. Dar în credințe și în legende, ea e fie un copac bătrân, cel mai bătrân, pe care dacă cumva îl tai, atunci toată pădurea pleacă. Deci e o reprezentare mobilă a acestei vietăți, e ca o entitate pădurea, a cărei chintesență este Mama Pădurii. Mama Pădurii este cea care alăptează arborii. Mama Pădurii este cea care doinește, horește, cum se mai spune, sau jelește atunci când pădurea se taie. Mama Pădurii era cineva care făcea tot felul de șicane tăietorilor cu joagărele și când începea deja tăierea pădurii să fie industrializată și să fie din ce în ce mai mare, Mama Pădurii îi speria. Muma Pădurii, de asemenea, e un personaj care apare în vise, care apare în visele copiilor și îi sperie. Pentru că pădurea pe oameni îi speria. Pădurea e un labirint, pădurea e întunecată. La intrarea în pădure se puneau icoane sau alte mărci, să spun, ale teritoriului, mărci protectoare. Am dat, mi-aduc aminte că eram cu un prieten pe care l-am cunoscut pe teren, naunică, care îmi spunea, păi tu întreb de ce se punea aici cruce, că na, fiind zona creștină, cruce era. Păi știi cum era pădurea când eram noi mici? Nici nu vedeai nimic. Deci pădurea era ceva care te înfricoșa. Și atunci Mama Pădurii te poate înfricoșa în vis. Pentru că e ca un fel de arhetip al necunoscutului, al sălbaticului. Pădurea nu-i parc, nu e îngrijită. Pădurea e o natură de capul ei, care o are pe Muma Pădurii ca pe un soi de, am spus, entitate, ca un fel de spirit protector. Ca o ferce de spirit protector, poate să fie și justițiară când îi încalci teritoriu. Poate să fie și periculoasă când îi încalci teritoriu, pentru că pe ea o interesează teritoriu. Ea altfel nu intră în dispută cu noi dacă noi nu invadăm teritoriu. Tot Muma Pădurii poate lua diverse chipuri și de lup și de brad. Ea poate și să ajute oamenii rătăciți. E foarte, dacă zic bivalentă, e puțin. Multivalentă chiar. Deci poate să-ți fie fric, dar te și poate ajuta. Muma Pădurii ca să nu te rătăcești sau să ieși cu bine din pădure. Ăsta e unul dintre personajele despre care o să vorbim mai mult un pic și cu niște texte pe lângă.